evoluăm împreună și astăzi vom face împreună subiectul 2 al unei variante de bacalaureat. La exercițiul 1 se consideră matricele A egal cu 3, 2, 2, 1, B egal cu 0, 4, 4, 2 și C egal cu minus 1, 2, 2, 1. La punctul A trebuie să arătăm că deg de A este egal cu minus 1. Pentru a face acest lucru trebuie să calculăm determinant de A. Determinant de A este egal cu 3, 2, 2, 1. Nu vă supărați, doamna profesoară, am o întrebare. Îmi puteți explica, vă rog, care este formula determinantului? Sigur, pentru a calcula un determinant, trebuie să realizăm produsul termenilor de pe diagonala principală minus produsul termenilor de pe diagonala secundară. Astfel, 3 ori 1 minus 2 ori 2 egal cu 3 minus 4 egal cu minus 1, exact ceea ce trebuia de